Bună! Aici este Denisa cu voi, după cum vedeți. Astăzi o să jucăm Brawl Stars. De-abia aștept, deoarece am vrut să vă spun ceva. Contul meu nu mai este al meu. I-l-am dat cuiva și cred că el mi-a dat, sau ea, mi-a dat contul ei mie. Așa că v-am pus de cont. Trecem la luptă. Îmi cer scuze că nu prea am mutat multe, doar la Shelly, Felix și Frank. Doi, unu și gata! Am trecut la luptă. Cu cine să luăm? Aștept comentarii. Dacă Băi. Mama. Bine, hai la care apoi la ei. Mergem la bule. Care o numărăm sau nu? A plecat. A bun. S-a ieșit acolo. Lupta finală. Nu știu cine mai e. Câte l-am omorât? L-a găsit. Ce trebuie să bun. Nu știu unde de trebuie. Încă că l-am omorât. Dar avem pe altcineva de omorât. Nu, a bine plec. Da. S-a omorât. Adică l-am omorât ceva. Deci prietenul meu l-a omorât. Acum ieșim. Godzilla. Acesta este domnul Godzilla. Ceea este logic, pentru că acesta vorbește despre Godzilla și de ce dai seama că și este vorba despre Godzilla. Uitați. Deci aștept următoarea. Cu cine doriți să joace? Scrieți în comentarii cu cine să joace. Cine o să aibă cele mai brawlerul care o să aibă cele mai multe voturi din partea voastră, o să joc cu el. Bine? Vă lasă Denisa, pa, pa, și Paște fericit, adică Paște de la trecut, dar în fine, pa, pa.